Bună seara, doamnelor, domnișoarelor, domnilor. Începem seria de lansări Humanitas Fiction cu Franz Kafka. Iată, un mare clasic al modernității. Și vom continua cu un alt mare clasic al modernității mâine dimineață la ora 11 și jumătate. Vom continua cu Yeats, marele poet irlandez, deținător al Premiului Nobel pentru literatură în 1923, cu scrierile sale ezoterice și cu povestirile Roza Alchemica și alte scrieri. Inaugurăm seria lansărilor cu un volum superb, Scrisoare către tata de Franz Kafka, traducere din limba germană de Mircea Ivănescu, postfață substanțială și cu mult miez de Ioana Pârvulescu. Invitații mei din această seară, cred că nici nu mai e nevoie să vă-i prezint, sunt doamna Ioana Pârvulescu și domnul Mircea Cărtărescu. Scrisoarea către tata face parte din seria operelor postume ale lui Franz Kafka, așa cum a publicat pentru prima oară scrierile sale prietenului de o viață, Max Brod. Primul volum al seriei Kafka conține scrierile Antume, al doilea Povestirile Antume, al doilea volum, Scrieri Postume, Povestiri Postume. Max Brod a integrat Scrisoare către tata, genului literar, și veți vedea în seara aceasta, în cadrul lansării noastre, de ce a integrat genului literar această scrisoare în Povestiri Postume. După care toate edițiile care au urmat, și au urmat foarte multe, au mers pe aceeași linie a lui Max Brod cu Povestirea Antume și Povestiri Postume. Ediția noastră urmează în principal ediția lui Max Brod din limba germană, combinată cu o altă ediție pe care Mircea Ivănescu a considerat-o în momentul în care a făcut traducerea, la sfârșitul anilor 90, cea mai bună, și anume ediția Gerd Koch. Scrisoare către tata e un text din 1919 pe care Kafka nu a îndrăsnit să îl dea direct tatălui lui. El a amânat mamei în ideea că aceasta îl va da tatălui, lucru care nu s-a întâmplat niciodată. Pentru început, îl invit la microfon pe Mircea Cărtărescu. Vreau să vă spun bună ziua, în primul rând. Mă bucur că suntem împreună aici pentru a lansa o carte importantă, o scriere esențială, așa cum esențial este Kafka. Nu întâmplător, prietena mea și scriitoarea minunată Ioana Pârvulescu a început în felul acesta postfața sa, spunând că de fapt, Franz Kafka este fundamental. Este lucrul cel mai de bun simț care se poate spune despre acest autor. Kafka este astăzi considerat pilonul modernității literare, clasic al modernității, cum l-a numit perfect plauzibil Denisa Comănescu și cum este numit de altfel de către critică. Și această scriere a sa, Scrisoarea către tatăl, este de asemenea o scriere fără de care cu greu putem spune că îl putem înțelege pe Franz Kafka, dacă Franz Kafka poate fi cu adevărat înțeles. Am să pornesc în foarte micul meu discurs, foarte micul meu eseu vorbit, nu de la Kafka, ci de la un alt gigant al modernității, de la James Joyce, contemporan al lui Kafka, dar scriitor
cum ar zice Radu Vancu, maximalist, mergând pe cu totul altă dimensiune decât scriitorul praghez. Într-unul dintre capitolele din Ulise, Joyce face un lucru senzațional, un lucru foarte greu, foarte, foarte rar întâlnit în istoria literaturii, și anume face o teorie aiuritoare a literaturii. Este vorba despre capitolul care se petrece într-o bibliotecă și în care, de fapt, locul adevărat este creierul, pentru că, după cum știți, fiecărui capitol din Joyce, din Ulise, îi corespunde un organ al corpului omenesc. În bibliotecă este firesc să fie vorba despre creier. Și pentru că e vorba de bibliotecă și despre creier, discuția care se poartă în acest capitol este despre cel mai mare scriitor, fără îndoială, despre Shakespeare. Se discută despre Shakespeare. Sunt câteva personaje care vorbesc, personaje evocate și de Yeats, de altfel, chiar în cartea despre care, pe care a publicat-o Denisa de curând. Sunt câțiva poeți irlandezi care discută despre Joyce. Și Stephen Dedalus, care participă la această discuție, emite acolo o teorie extraordinară, care spune următorul lucru. De fapt, se poate demonstra că fiecare dintre dramele lui Shakespeare urmează îndeaproape evenimente dramatice din viața acestuia, atât cât este viața acestuia cunoscută. Demonstrația este formidabilă, te lasă fără suflare. Se arată în ce fel Hamlet a fost influențat de evenimente din familia lui Shakespeare, de lucruri care se petrecuseră chiar în același an în care el a scris Hamlet. Se arată cum Richard al III-lea, de pildă, este scris ca urmare a unei rivalități între frați, de asemenea în familia lui Shakespeare, și că însăși numele personajelor din aceste drame shakespeariene, din aceste piese de teatru, sunt numele fraților și surorilor lui Shakespeare. Și ele reprezintă relațiile directe dintre aceștia, într-un mod simbolic și literar, bineînțeles. Deci iată cum acolo, în acel capitol esențial din Ulise, tradus de asemenea de Mircea Ivănescu în lectura mea, se pune problema extraordinar de importantă a relației dintre viață și literatură. În ce fel pătrunde viața în literatură? În ce fel propria biografie a autorului, conștient sau inconștient, într-o măsură mai mare sau mai mică, influențează scrisul fiecărui autor? În ce fel fiecare carte este de fapt reactivă? Este o reacție la ceea ce i s-a întâmplat autorului în ultimul timp, în timpul dinaintea scrierii acesteia. Este de altfel și tema unei alte cărți pe care o vom prezenta astăzi la târg, aici la târgul de carte, unei alte cărți apărute la Humanitas, și anume o foarte, foarte bună carte a lui Radu Vancu. Eu vă recomand, o să o prezentăm peste o oră și jumătate, o excelentă carte a lui Radu Vancu care se numește Elegie pentru uman, și unde de asemenea este vorba de relația dintre viață și literatură, esențial. De ce am făcut această mică introducere? Pentru că aici, după părerea mea, stă toată problematica scrierii postume, rămase postume, a lui Kafka, Scrisoare către tatăl. Este foarte greu să putem interpreta această scriere dacă nu cunoaștem fundalul, background-ul existențial, background-ul de viață care a declanșat-o, care a făcut ca Franz Kafka să o scrie. Kafka nu a dorit să publice niciodată această scriere. Ea nu este pentru ochii publicului. Este un fel de impietate și acum să, pe de o parte, să o publicăm, și vorbesc de publicarea generală a acestei scrieri, care nu era făcută pentru ochii publicului, și pe de altă parte să și vorbim despre această carte. Dar ea s-a transformat într-un fel în literatură de-a lungul timpului. Așa cum ne interesează orice este legat de viața acestui personaj și autor care a fost Kafka. Cum a apărut această scriere? De ce a scris Kafka această,
această lungă scrisoare, una dintre scrisorile cele mai lungi și mai incredibile din istoria literaturii. Tot la Ioana Pârvulescu mă întorc, tot la pospața ei, ea spune acolo un lucru foarte important, și anume că după ce scrie într-o scrisoare către locotnica lui Felice Bauer că a fost supus unui adevărat proces când s-a dus la Berlin să se întâlnească cu părinții acesteia, imediat, în aceeași perioadă, după câteva săptămâni sau după o lună de zile, se apucă de scris Procesul, faimosul său roman Procesul, ca un fel de prelungire mentală a cuvântului proces care a apărut în corespondența în jurnalul autorului, privind corespondența cu Felice. Iată cum această verigă lipsă de care vorbeam înainte ne facilitează ideea că de fapt Kafka scrie această scrisoare pe fondul unei tensiuni extraordinare pe care el a avut-o vreme cu familia sa și în primul rând cu tatăl său, tensiune pe care el încearcă să-și o aline, să găsească o supapă, să găsească o formă de a-și elibera mintea de presiunea la care era supusă. Deci eu cred că această scriere este o scriere nu direct literară, ci o scriere reactivă, o scriere pe care ar fi putut să o scrie un alienat mental, de pildă, sau ar fi putut să scrie un om într-un moment de enormă tensiune, de enormă presiune interioară. De pildă o scrisoare pe care o scrii când te desparți de iubita ta, o scrisoare pe care o scrii, sau o scrisoare pe care o scrii în orice alt moment de mare răstriște și de mare de răscruce sufletească, într-un fel. Kafka trebuie să scrie ca să poată supraviețui. Trebuie să scrie ca să astupe cu un vâlt textual, ca un pansament, ca un bandaj, trauma care sângerează chiar și sub acest bandaj. E, toată scrierea aceasta, scrisoare către tatăl, este ca un pansament prin care răzbate încă sângele viu și clocotitor. Deci aș spune eu că, deși nu este conceput ca fiind literatură, deși Kafka și-a dat toată silința să nu folosească nici parabole, nici, știu eu, întorsături literare, stilistice și așa mai departe, pentru că tatăl său nu le-ar fi înțeles. Deși el își dă toată silința să fie direct, plan, cât se poate de explicit, totuși, într-un fel, literatura se întoarce în această scriere, care, până la urmă, devine un document literar și extraliterar, extraordinar. Cu cât mai extraliterar, cu atât mai literar, aș spune eu. Pentru că este suferință vie și pură, neacoperită, de fapt, de, știu eu, butaforie literară. Ce înseamnă, de fapt, această scrisoare? Această scrisoare este un fel de road movie, un fel de poveste de-a lungul unui drum, un fel de oglindă purtată de-a lungul unui drum și oprită în diverse etape, fiecare dintre ele reprezentând creșterea unei traume inițiale. Dacă trauma inițială a fost la început măruntă și, cum să spun, omenesc prea omenească, de-a lungul acestui drum, făcându-se secțiuni ca la tomograf prin propria viață a autorului, se vede cum această traumă crește. Așa cum dacă scrijelim ceva pe un arbore viu, dacă ne scriem inițialele pe un arbore viu, peste 10 ani ele vor fi uriașe. Cam asta este imaginea pe care ne-o dă Kafka aici. Inițial, traumele sunt ale fiecăruia, ale tuturor. Închiderea, faimoasa închidere pe balcon, când copilul nu e cu minte. Ni s-a întâmplat tuturor într-o formă sau alta. Am fost închiși în cămară, am fost închiși în spații întunecate. Cred că și într-un roman al uneia dintre surorile Brontë se povestește o astfel de experiență traumatizantă. În Jane Eyre. Jane Eyre este închisă într-o cameră sumbră, mă rog, unde este lăsată, pedepsită o lungă vreme. Lucruri nesemnificative.
comportarea la masă a tatălui, care îi spuneam să te rup ca pe un pește. E o expresie probabil foarte uzuală, care se folosea în familie și nu însemna mare lucru. Totuși, toate aceste lucruri se acumulează din ce în ce mai mult și până la urmă ajung la masa critică, de unde începe povestea scriitorului Kafka. Scriitorul Kafka nu ar fi existat, de fapt, fără tatăl său, fără uriașa traumă pe care tatăl său i-a produs-o. Kafka este plin de reproși în această scrisoare împotriva tatălui său, dar în același timp, așa cum refulatul se întoarce într-un fel, în același timp el ar trebui să fie plin de recunoștință față de el, nu doar pentru că a fost tatăl său și s-a purtat ca un tată adevărat, de fapt, de-a lungul întregii vieții autorului, ci și pentru că i-a creat această traumă. Această traumă n-a fost creată de tatăl său din voință proprie, din răutate. A fost creată prin diferența dintre ei, pur și simplu. Prin faptul că cei doi nu semănau, prin faptul că tatăl era un Kafka, el era un Loewe. El era cu totul și cu totul altceva, ca și când ar fi fost dintr-o specie diferită. Această distanță fundamentală între părinte și copil, distanță care este arhetipală, se întâmplă în toate cuplurile tată-fiu. Nu, întotdeauna s-a spus că imaginea aceea din Eneida, în care Eneas îl duce în spate pe tatăl său, pe Anchise, este o imagine arhetipală. Toți ne purtăm în spate tatăl, nu? Pentru fiecare dintre noi, tatăl a fost o povară copleșitoare. Ei, această imagine este exacerbată în scrisoarea către tatăl. Și aș vrea să vă spun că, dincolo de toate aceste întâmplări, sunt nenumărate întâmplări care scobesc ca niște dălți ascuțite în rana inițială. De pildă, când ei se duc la baie și tatăl este mare și voinic, are un corp sculptural, iar copilul e mic și pricăjit, un fel de simbol viu al acestui complex de inferioritate pe care l-a căpătat copilul ulterior. Dincolo de toate aceste etape despre care spun, există, de fapt, o singură problemă esențială în această carte, care este marea problemă a lui Kafka, problema cu care el s-a luptat toată tinerețea și maturitatea sa, și anume problema căsătoriei. Problema căsătoriei este esențială în această scriere. Kafka a scris scrisoarea către tatăl său ca să explice acestuia relația dintre el, tată, și actul fundamental al căsătoriei, pe care Kafka îl concepe ca fiind cel mai înalt la care poate ajunge un om. Căsătoria pentru Kafka era lucrul cel mai important, era un lucru atât de mare, atât de plenar, atât de sfânt într-un fel, încât el realmente nu se simțea în stare de acest act. Este primul lucru care trebuie spus. El nu se simțea în stare de acest act pentru că acest act îl vedea ca fiind în fieful tatălui său. Pentru Kafka, căsătoria însemna substituirea sa cu tatăl. Substituirea sa cu tatăl. Adică cu tot ceea ce detesta, de fapt, într-un fel. Cu tot ceea ce nu era el însuși. El s-a temut întotdeauna că în momentul în care se căsătorește, se va metamorfoza în propriul său tată. Va ajunge, cum îl chema, Hermann Kafka. Se va transforma în Hermann Kafka, așa cum Gregor Samsa s-a transformat într-un gândac. Aceasta era spaima fundamentală a lui Kafka în acest domeniu care aparținea tatălui, care era căsătoria. De asemenea, Kafka se temea de căsătorie dintr-un motiv mult mai ușor de înțeles. Credea că nu va mai putea scrie dacă se căsătorește. Credea că se va schimba atât de tare încât forțele lui spirituale, acea singură regiune care era în afara dominației tatălui, scrisul, vor secătui. De aceea Kafka se simțea incapabil de căsătorie. Și aici voiam să ajung, apare singura parabolă din această scriere și una dintre cele mai puternice din toată opera lui Kafka. Și anume, el explică situația sa tatălui în felul următor.
Să zicem că tu ai avut de urcat o scară toată viața sa, viața ta. O scară cu 5 trepte, mărunte, joase. Le-ai putut urca ușor și ai fi putut urca la acest ritm încă 1000 de astfel de trepte. Pe când eu am avut de la început o singură treaptă în față, dar înaltă cât mine. O treaptă care nu se poate sui și care nici nu-ți dă voie să înaintezi. O treaptă care de fapt este, îți blochează drumul, este ca o lespede în fața ta. Această metaforă a treptelor este extraordinară, pentru că ea arată de fapt, așa cum spunea Kafka și așa cum spune el că despre asta a scris întotdeauna, arată de fapt situația sa în lume. Situația sa în lume. Un om aflat în fața unei trepte cât el însuși de mare. Un om aflat în fața porților legii. Porți deschise, dar nu pentru el. Porți care se închid atunci când el când își închide și el ploapele. Ar fi enorm de mult de vorbit despre această scriere esențială a lui Kafka, tocmai pentru că nu este scriere literară, pentru că depășește literatura, pentru că se întoarce în literatură după ce face o boltă pe deasupra literaturii, așa cum scria Rilke despre singurătate, că singurătatea se ridică asemenea unui abur, ajunge deasupra noastră în nor și apoi plouă peste oraș. La fel, literatura se ridică, sublimează într-un fel din acest text neliterar, se înalță în nouri și apoi coboară ca o ploaie de aur peste acest text, prefăcându-l la rândul său în cea mai înaltă literatură. Mulțumesc mult! Mulțumim foarte mult, Mircea. Cred că am fi stat să te ascultăm ori întregi. Poate mai avem ocazia despre Kafka, pentru că vom continua la Gaudeamus, vom avea scrierile antume și la anul, la Bookfest, scrierile postume și tot așa jurnalele și scrisorile. Ioana Pârvulescu a scris un studiu, poate o să-l publicăm la Humanitas, despre proiecția tatălui în literatură. A fost o conferință, dar îl poate lărgi, mai ales că această proiecție, mitică sau nu, se regăsește în postfața ei la scrisoare către tata. Ioana Pârvulescu. Mulțumesc. N-am să vă țin decât chiar câteva minute. Mi se pare că este încă o lansare, acum în curând. Pentru că, într-adevăr, ce am avut de spus, am spus în postfață și puteți citi, încerc doar să pun niște accente. Mi-a luat cineva cartea, tocmai voiam să pregătisem un semn acolo, nu-i nimic. Kafka este... Monica Lovinescu spunea despre Cioran că este un om care nu seamănă cu umbra lui. În privința lui Kafka, lucrurile sunt mai complicate. El nu seamănă nici cu umbra familiei lui, nici cu umbra epocii lui. E foarte ciudat când te gândești. Kafka a trăit primii ani, s-a format în Belle Époque, a trăit în timpul războiului și apoi a prins pe moarte Les Années Folles, primii ani de după Marele Război. Cu niciuna dintre aceste epoci nu seamănă Kafka. Nu seamănă, de fapt, cu nimeni. El seamănă numai cu el însuși. Două vorbe despre împrejurările în care a scris această scrisoare și aici aș vrea să citez exact momentul. S-a logodit, așa cum v-a spus Mircea Cărtărescu foarte bine, în 1919, a încheiat o a treia logodnă cu o femeie frivolă, Iuli Voricek, care va muri de altfel la Auschwitz, și pe care el i-o descrie lui Max Brod așa: o apariție obișnuită și uluitoare, nici evreică și nici evreică, nici nemțoaică și nici nemțoaică, îndrăgostită de cinema, de operetă și de comedii, de putră și de voaluri, posesoare a unei grămezi inepuizabile și irepresibile de cuvinte argotice dintre cele mai obraznice,
toată în tot foarte neștiutoare, mai degrabă veselă decât tristă, cam așa este ea. Tatăl lui îl ironizează pentru că s-a lăsat ispitit de o asemenea făptură. Logodna se rupe, dar nu din cauza tatălui, ci dintr-un motiv oarecare, nu găsiseră locuință. Și în acest moment, Kafka, probabil asta a fost picătura care a revărsat paharul care se acumulase, exact cum va povesti Mircea Cărtărescu, din fragedă copilărie. În fond, Kafka, nu numai că nu seamănă cu epoca lui și cu epocile succesive pe care le-a traversat, pare că nu face parte din niciuna, pare că nu-l atinge niciuna, dar mai ales nu seamănă cu tatălui. E inversul proverbului, așchia nu sare departe de trunchi. În cazul lui, așchia a sărit foarte departe de trunchi. Era și moda, Freud sigur că adusese problematica aceasta a despărțirii tată-fiu și toată generația lui Kafka a fost influențată, lucrurile au fost accentuate de curentul freudist și atunci Kafka s-a apucat, i-a scris o scrisoare, aici n-aș fi de acord foarte tare cu Mircea că e prea lungă, pentru că în epocă se scriau scrisori kilometrice, nu-i neapărat dintre cele mai lungi, dar e într-adevăr dintre cele mai consistente și mai literare. Deci o scrisoare fără nicio intenție literară care devine într-adevăr literatură. Nu o să vă mai povestesc mai mult pentru că încă o dată puteți citi. Vreau să spun doar două lucruri. Este o ediție superbă. Nu pot decât să o felicit pe Denisa pentru felul în care arată această ediție și supracoperta și forzațul cu scrisul lui Kafka, scrisoare bineînțeles în germană, și pentru alegerea traducerii lui Mircea Ivănescu, care găsește formule foarte frumoase de echivalare a scrisorii lui Kafka, deci este o ediție minunată. Și voi încheia, pentru că țara invitată este Israelul și în curând ne vom întâlni cu Fania Oz Salzberger. Voi încheia cu fiica lui Amos Oz, voi încheia cu ceea ce spune Amos Oz despre Kafka cum să lecuiești un fanatic. Nu e vorba de Kafka, bineînțeles. Fanaticul. Și spune așa: Kafka ne arată că există întuneric și mister și batjocură chiar și atunci când credem că n-am făcut nimic rău. Asta ajută. Și dacă ar fi momentul potrivit, aș vorbi mai pe larg despre Kafka și Gogol și legătura subtilă pe care o simt între ei, dar rămâne pe altă dată. Foarte interesantă sugestie de a-l lega pe Kafka de Gogol. Eu, citindu-l pe Kafka, simt altceva. El are o metodă absolut unică și de aceea îl socotesc fundamental în ce mă privește, de a spune cele mai banale fraze, și în această scrisoare se simte lucrul ăsta, de a spune lucrul cel mai obișnuit din lume și de a-l transforma în ceva neliniștitor fără nicio adăugire. El nu pune ceva deasupra, nu pune adjective, nu pune niște accente care să creeze neliniștea. Spune lucrurile cele mai obișnuite. Merg, umblu, mă uit, văd pe fereastră un om, lucruri de genul acesta. Și totuși, doar citindu-le, ți se strânge inima, te apucă neliniștea. A avut un secret de creație care ține fără îndoială de viața lui și de intimitatea lui cea mai adâncă, dar are și laturi nespus de comice și comparația cu Urmuz s-a mai făcut și îl puteți înțelege pe Kafka comparându-l cu Urmuz, viețile lor seamănă foarte puternic.
Este așadar o carte care trebuie citită cu atât mai mult cu cât n-a fost frecventată, este puțin cunoscută la noi și aș spune că este o carte de neocolit care dă dimensiunile, dă dimensiunea unuia dintre scriitorii de care n-ai cum să scapi. Vă mulțumesc! Le mulțumesc foarte mult Ioanei Pârvulescu, lui Mircea Cărtărescu. Vă aștept la ora 6 la Scena Agora, la masa rotundă cu Fania Oz, fica lui Amos Oz, un mare istoric.